Bună ziua, bine ați venit la podcastul Terapie prin Cuvinte. Sunt gazda voastră Andrei și astăzi vom vorbi despre un subiect interesant și necesar, care este de fapt anxietatea. Despre anxietate voi discuta astăzi cu doamna psiholog și psihoterapeut Cecilia Ardusătan. Bună, Cecilia, bine ați venit, mulțumesc că ai acceptat invitația. Bună, bine te-am găsit. Mulțumesc și eu pentru invitație. Um, Acum că suntem în preajma sărbătorilor, chiar acum când filmăm acest episod, suntem în ajun, și episodul nu știu dacă o să-l încarc astăzi. Bănuiesc că toată lumea e posibil să simtă o ușoară anxietate, mai ales că o să se întâlnească cu familia, o să se întâlnească cu cei dragi, poate o să se întâlnească și cu persoane care le provoacă anxietate. Poate chiar și perioada asta provoacă anxietate. Și cred că ar fi de folos să știm noi toți ce este anxietatea, cum ne dăm seama ce este anxietatea. Ne poți ajuta un pic în acest sens, Cecilie? Păi, în primul și în primul rând, anxietatea este o stare subiectivă pe care fiecare o trăiește, da? De frică și neliniște. Deja când vorbim de anxietate, înseamnă că este într-o zonă de patologie, adică nu mai este o simplă frică sau o simplă neliniște. Și aici mi-aduc aminte de Daniel Davi când împărțea aceste stări care sunt patologice și care sunt firești, da? Și vorbea de emoții care sunt funcționale și care sunt disfuncționale. Spre exemplu, da, când ajungem în această zonă de anxietate, dacă ar fi să vorbim de un atac de panică, sigur că simțim frica și este o frică disfuncțională. Da? Este o emoție disfuncțională. Dar dacă, de exemplu, mă amenință cineva că vrea să mă lovească, să mă bată, și mi-e frică, este o emoție negativă funcțională, pentru că este firesc să-mi fie frică dacă cineva vrea să mă agreseze într-un anume fel sau altul. Deci trebuie diferențiate lucrurile. Deci când ajungem în zona de anxietate, este o stare subiectivă de frică și neliniște. Da. Da, te ascult. Eu aici cred că trebuie făcut o diferențiere, mă gândeam acum, mi-a trecut mie prin gând când vorbeai despre asta, dintre frică și anxietate. Lumea cred că poate face o confuzie, da? Orice om care nu are studii în domeniu poate face o ușoară confuzie între cei doi termeni, între frică și anxietate. De exemplu, frica este un pericol, este un răspuns emoțional la un pericol iminent real, așa spune, de exemplu, literatura Exact. de specialitate. Mhm. Mhm. Anxietatea reprezintă anticiparea unui pericol. Tot asta spune literatura de specialitate. De exemplu, frica este asociată cu creșteri rapide ale stimulării vegetative, cum se spune, adică necesare în situațiile acelea de luptă sau fugă, Fugi. acele comportamente Mhm. de salvare, cum s-ar spune. Mhm. În timp Mhm. ce anxietatea, de exemplu, este asociată cu tensiune musculară vigilentă, care este necesară pentru un pericol pe care noi îl așteptăm, sau Mhm. un comportament, Uh, de exemplu, precaut sau evitant. mhm. Cam asta Aici, este diferența. da, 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 da. Am citit chiar în ultima perioadă Creierul deprimat al unui psihiatru suedez, Anders Hansen, foarte fain medicul respectiv, și vorbește foarte mult de partea biologică, de partea ancestrală. Și, într-adevăr, și noi, ca și psihologi, psihoterapeuți, e foarte important să nu fim, să zicem, reducționiști sau să mergem doar pe partea biologică. Unii medici merg doar pe partea biologică și unii psihologi doar pe partea psihologică. Pentru că există o combinație de factori când ajungem la această anxietate și Hansen vorbea de faptul că noi, ca și oameni, avem acel creier ancestral, da, care până la urmă este în noi și vorbește despre faptul că atunci când noi, să zicem, trecem printr-un atac de panică, se activează acea parte a creierului animalic
de care, cum spuneai și tu, în momentul în care viața mi este pusă în pericol, noi avem nevoie de această frică. Este o frică sănătoasă. Doar că noi am rămas înzestrați cu acest creier ancestral și cartea de specialitate spune cumva că frica nu există decât atunci când viața este cu adevărat pusă în pericol. În momentul în care omul preistoric, da, se ducea să-și procure hrană și se ducea, da, să vâneze animale, dacă el auzea în tufiș vreo mișcare sau se mișca tufișul respectiv sau bătea vântul, el tot timpul era foarte vigilent. De ce? Pentru că viața lui, dacă nu era vigilent, da, putea să fie un animal sălbatic care să-l atace și să-i pună viața în pericol. Și aici este vorba de faptul că creierul nostru nu a fost conceput ca noi să fim relaxați, liniștiți, fericiți, ci perpetuarea speciei este foarte importantă și supraviețuirea. Și în momentul în care noi, într-adevăr, suntem în anxietate, suntem într-un atac de panică, practic acea parte ancestrală a creierului nostru se activează, care are legătură cu supraviețuirea speciei. Și mai dădea un exemplu foarte frumos și zicea că, de exemplu, uite, oamenii în general au niște frici, să zicem preistorice, frica de șerpi, frica de paianjen, frica de înălțime, frica de întuneric, frica de a vorbi în public și aici ne explică de ce. Pentru că, de exemplu, chiar acum am aflat și eu că frica aceasta de șerpi, în Europa mor doar 4 oameni pe an. 4. Dar dacă noi am vedea un șarpe, s-ar putea să intrăm în panică. Da? În schimb, din cauza accidentelor de mașină, mor 800.000 de oameni pe an în Europa și în lume 1.300.000. Sau din cauza obezității, lipsei de mișcare, mor undeva la 5 milioane de oameni și din cauza fumatului. Dar noi avem un atac de panică dacă vedem un șarpe și nu avem un atac de panică dacă vedem o mașină. Adică cumva ar trebui să fim îngrijorați numai că vedem mașina, să intrăm în panică. Dar noi nu și Da. asta ne demonstrează cumva că acea parte ancestrală este noi și că creierul nostru pentru ce a fost destinat sau nu este adaptat, să zicem, la frica de mașină, frica de, uite, de a păți ceva de la fumat, da? Sau de la obezitate sau de la lipsa de mișcare. Noi stăm confortabil în fotoliu, ne fumăm țigara, ne bem cafeluța și nu avem nicio treabă cu asta. Mi-a plăcut Da. foarte mult psihiatrul ăsta și îmi place, el a scris și cartea Creierul Ecranului, cât de nociv este tehnologia folosită, să zicem, fără măsură, pentru care și ea partea ei bună, dar fără măsură și impactul asupra creierului, mai ales asupra unui creier în dezvoltare. Da, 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 foarte interesant ce ai spus și mi-a rămas în minte că ai spus asta cu șarpele și frica Uh-huh. de șerpi. Și mi-aduc aminte că acum, nu știu, cred că vreo 10 ani de zile am fost cu un grup de prieteni și cu soția la munte. Chiar eu sunt din Galați și am traversat, mă rog, Dunărea și am fost în Măcin, aici în Munții Măcin. Și era un traseu foarte interesant, nu era foarte greu de făcut, era undeva primăvara și am urcat pe acel traseu, trebuia să ajungem undeva la o mănăstire din zonă. Și a trecut pe lângă noi un șarpe și bineînțeles că în Munții Măcin sunt șerpi veninoși. S-a întâmplat totul rapid, dar eu am simțit acele momente că treceau foarte, foarte greu. Efectiv, l-am văzut așa cu coada ochiului, nu pot să zic că l-am văzut din față, l-am văzut cumva în lateral, că am simțit cumva în preajma mea ceva că se întâmplă și am arătat și soției. Am ales să nu le spunem celor din grup încă despre ce este vorba, că l-am văzut că s-a retras și a plecat cumva. Și după ce a trecut pericolul, ne-am spus, măi, este un șarpe care tocmai a trecut pe lângă noi, să fim un pic mai vigilenți pe traseu, să nu cumva să ne ciocnim de ei. Nu pot să zic că am suferit atunci un atac de panică, dar ne-a fost frică amândurora să nu se întâmple ceva și am fost mult mai precauți pe traseu și ne gândeam că s-ar putea să ne întâlnim din nou cu un alt șarpe. Bineînțeles Uh-huh. că nu s-a mai întâmplat, că ei ne invită, nu le face plăcere să Dar se bine, aici, întâlnească uite, cu noi. vorbim de o frică sănătoasă, adică
Da, deci o emoție funcțională, o emoție negativă funcțională. Nu ai făcut un atac de panică, dar era normal să fii vigilent. Da, Da. a fost pentru că, până la urmă, da, nu e o situație tocmai Mhm. plăcută. Nu știam statistica asta despre care mi-ai spus, dar acum, dacă o să mai merg pe Da. traseul ăla, o să stau foarte liniștit. Cu Da, patru deci oameni chiar care, statistica este 4 persoane mor în Europa de mușcătură de șarpe. da, șansele Și sunt foarte mici. foarte, foarte mici. În schimb, uite, din păcate, din cauza accidentelor de mașină, mai ales noi românii, suntem locul 1 în Europa Da, la păcate, da. mortalitate, din păcate. Că vorbeam de anxietate și de, uite, de exemplu, frica aceasta de a vorbi în public, da? Anxietatea socială. Tot Da. Hansen spune că, uite, de ce avem foarte mulți dintre noi frica de a vorbi în fața camerei, în public, la școală, în fața clasei sau dacă avem de susținut un proiect sau chiar într-un grup, să zicem la o petrecere. El spune din nou că omul preistoric, dacă ar fi fost exclus din grup, da, el n-ar fi supraviețuit. Ia uite cum partea aceea ancestrală din nou se activează, dar asta nu înseamnă că acest creier prefrontal care s-a dezvoltat în ultimii ani ai omenirii, sigur nu putem să îl punem în ghilimele în funcțiune în momentul în care se întâmplă acest lucru, deci aici intervine acea gândire rațională pe care noi trebuie să o aplicăm în astfel de situații. Deci, cum spuneam, anxietatea, da, este o stare subiectivă de frică și neliniște și că sunt mai multe forme de anxietate. Da, care? Ia să Aminteam, vedem. ar fi, să zicem, tulburările de panică, da? Ar fi agorafobia, anxietatea generalizată, fobiile, tulburările obsesiv-compulsive, cum ziceam, anxietatea socială, dar la tulburările obsesiv-compulsive și la anxietatea generalizată sunt studii care un picuț le diferențiază, să zicem, de anxietățile, pun în ghilimele normale, da? Pentru că aici este foarte mult implicată partea neurologică, biologică. În tulburările obsesiv-compulsive s-ar părea că există o zonă, în zona occipitală, în care, de exemplu, când noi oamenii avem un gând, da, și vrem să ne gândim la altceva, adică sărim de pe un gând pe altul, la persoanele cu tulburare obsesiv-compulsivă, această zonă sau rămâne în această zonă și nu mai poate să iasă din gândurile respective. Da. Mi-aduc aminte că nu știu ce s-a întâmplat, nu știu dacă există o statistică, dar am observat, de exemplu, uh, post-pandemic, mult mai multe cazuri de anxietate și mult mai multe cazuri de anxietate destul de serioasă la copii și adolescenți. Sigur, și în timpul pandemiei au fost foarte mulți cu anxietate și tot așa, pentru că îmi place foarte mult să citesc nu doar ce vine din zona psihologiei, ci și din zona medicilor, da? Mai ales a medicilor neurologi. Se pare că inclusiv virusul în sine afectează creierul, dar a fost și acea frică, să spunem, comună, da, generalizată, care s-a și transmis. Și am observat cel puțin la mine în cabinet, nu știu dacă este o condiție și în alte cabinete, dar sunt mult mai mulți copii, mai mulți adolescenți cu tulburări de anxietate, inclusiv tulburare obsesiv-compulsivă, atacuri de panică, anxietate generalizată, anxietate socială. Da. Nu știu dacă și tu ai observat treaba asta, dar se Are, pare că... are sens. Are sens dacă stăm bine să ne gândim acum, dacă ne întoarcem la nevoile esențiale de bază ale unui om al lui Maslow, Mhm, da? Și nevoia de mhm. securitate este undeva în top, da? Nevoia noastră de a ne simți în siguranță. Și dacă acea nevoie care este fundamentală a fost afectată, da? Pentru că s-au tot întâmplat tot felul de lucruri în ultima vreme, deci după pandemie a venit și războiul din Ucraina, după războiul din Ucraina, bineînțeles că am fost afectați economic și este în prezent o incertitudine și din punct de vedere financiar și Financiar. economic, da? S-au scumpit foarte multe lucruri și se tot întâmplă lucruri și care cumva ne fac mai vigilenți, da? Și stăm în teamă, oare ce se mai întâmplă?
cu atât mai mult la adolescenți care încă nu sunt suficient de maturi din punct de vedere emoțional, încă nu sunt dezvoltați. Și dacă Mhm. au lângă ei, de exemplu, modele de părinți care sunt și ei anxioși Da, sau un mediu la da, fel de incert, da, această anxietate, bineînțeles că se va dezvolta și va da. crea această stare. Și tocmai din acest motiv este bun acest episod pe care îl avem, să le explicăm oamenilor că există Mhm. speranță și există ajutor în situația în care se confruntă cu astfel de situații și îndemnăm să vină la cabinete Da. să adreseze aceste probleme. Pentru că nu te-am auzit foarte bine acum. Presupun că ziceai înainte, vorbeai de copilărie și cât este de important să uh, mediu, ce importanță are mediul în dezvoltarea ulterioară a copiilor și a viitorului adult. Sigur că întotdeauna, de exemplu, când vine un pacient sau client, cum vrem, la cabinet, este foarte important de văzut ce se ascunde în spate și să mergi un pic pe fir și în copilăria lui, pentru că există această vulnerabilitate de fond, da? Să zicem biologică, această condiționare a speciei noastre, dar există și vulnerabilitatea din familie. Nu întotdeauna ceea ce ne-a fost dat, da, trebuie să se și exprime până la urmă. Este foarte important mediul în care noi creștem ca și copii, pentru că mediul își va pune amprenta foarte serios și, într-un fel, este determinant. De aceea, relația pe care copilul o are cu părintele este importantă și că vorbeam de anxietate, nu de puține ori descopeream, dacă venea să spunem un copil, am avut copii de 8 ani, copii de 10 ani, de 11 ani, adolescenți, să zicem, cu ipohondrie. La un moment dat am avut o fetiță de 8 ani cu frica de moarte, că ea moare, da, nu putea să se mai ducă deja la școală de frica asta, că ea face infarct, că o doare inima, că și așa mai departe. Și, de fapt, fetița era simptomul bunicii, pentru că bunica era tratată de foarte mulți ani pentru depresie, pentru anxietate și ipohondrie severă. Și, bineînțeles, că și bunica, de vreo 30 de ani, murea și ea de inimă, pun în ghilimele. Ea, nepoata stătea foarte mult, a fost crescută practic de bunică. Ia uite-te cum, de fapt, nu gena, cât comportamentul. Pentru că copilul învață de la ceea ce vede, nu din ceea ce îi spunem noi. Și atunci, pentru că el este în dezvoltare și, sigur, copilul cu cât este mai mic, cu atât este mai impresionabil. Inclusiv autocontrolul. Cu cât copilul este mai mic, cu atât autocontrolul lui este mai mic, pentru că este într-o perioadă de dezvoltare, iar creierul până la 18 ani se dezvoltă masiv și se pare că adolescența merge până la 24. Dar până la 18 este foarte important cum este crescut copilul în familia respectivă. Iar când vorbim de anxietate, de exemplu, sunt unii părinți care transmit o viziune despre lume, să zicem, foarte prudentă. Și de multe ori poate observa și tu dacă te duci într-un parc și totuși este vară, nu mai alerga, că o să răcești. Vezi că transpiri, o să te îmbolnăvești. Nu mânca înghețată, o să te doară gâtul. Vezi că o să Părinți cazi, vezi elicopter. că o să pățești. Se spune în America helicopter parents, adică părinți elicopter care mereu sunt vigilenți și atrag atenția și stau cu gura pe copii. Le spun ai grijă, ai grijă, ai grijă, ai grijă. Da. Și Exact. apropo de cazul tău, acum vreau să fac și o paranteză, îmi cer scuze. Vezi că te aud, Da, scuză-mă, Andrei, te aud foarte încet. da. Da, la mine apare totul a fi în regulă. Nu văd exact ce se întâmplă. Cine știe? Mă auzi O să acum? încerc E în să regulă? ciulesc urechea mai bine. E în regulă? E mai bine acum? E ok? Nu, dar te aud cât de cât. E ok. Ok. Ideea de copii care au nevoie în mediul lor de un adult care să-i regleze emoțional, care să-i ajute să-și regleze emoțiile, pentru că ei nu au capacitatea asta de a se regla emoțional, de a se autoregla.
iar adultul figura semnificativă din viața copilului este necesar să-i ajute să-și regleze emoțiile, da? Iar dacă adultul abia își gestionează el emoțiile, bineînțeles că vor avea dificultăți acești copii și nu vor învăța să interpreteze lucrurile din realitate și să-și moduleze emoțiile în perioade stresante. Mhm. Asta era paranteza. Mhm. Apropo că vorbeai de emoții, este foarte important noi ca părinți să îi învățăm pe copiii noștri să-și identifice emoțiile, să-și înțeleagă emoțiile. Pentru că, cel puțin noi, generația noastră, părinții noștri nu au știut, da, să ne învețe despre emoțiile noastre. Și fac și eu o paranteză aici. De exemplu, când copilașii sunt mici, cum ar putea părintele să-l învețe despre emoții? Să presupunem că este în parc, da? Și copilul se joacă la groapa cu nisip și îi spune părintele, mai avem o jumătate de oră, mai avem 10 minute, mai avem 5 minute, mă rog. Copilul oricum când este momentul de plecat acasă, el nu dorește să plece și se apucă de plâns. Foarte mulți părinți încep să-l amenințe. Las că-ți dau eu, de ce ești rău? Ia uite, unde implementăm ideea că nu e suficient de bun, mai enervat și toate celelalte. Și atunci, cum spunea, ei nu se pot regla. Dacă el oricum e stresat, el e deja furios că l-ai luat de la groapa cu nisip, pentru că nu se poate regla dacă mai vii și tu cu furia ta, el o să facă ca toate cele, adică cumva se vor exacerba aceste emoții. De aceea e foarte important să-l învățăm despre emoții. Și ce ar putea să spună o mamă în situația asta este ok, te înțeleg, ai mai fi vrut să stai la groapa cu nisip, te înțeleg, ești furios. Și atunci dacă îi spui o dată, de 2 ori, de 3 ori, la un moment dat copilul zicea, mama mă înțelege, deci ceea ce simte este furie. Și atunci, normal, pe viitor, când el va fi adult, în momentul în care, nu știu, poate șeful lui e furios și nu e momentul ca să mai pun paie pe foc, zicea, îl înțeleg, acum e furios, deci eu trebuie să reacționez un pic diferit. Adică n-are rost să reacționez și eu cu aceeași furie. Deci ajunge să-l înțeleagă și pe celălalt, da? Sau pur și simplu, dacă vede un copil, mama poate că plânge în parc și îl vede de la distanță, poate atrage un pic atenția copilului și să zică, ia uite, ce face copilul? Păi plânge. Păi de ce crezi tu că plânge? Copilul poate să zică că e supărat. Și atunci tu nu-i zici, nu-i supărat, nu așa. Păi eu cred că e trist sau eu cred că e furios. De ce crezi tu că e trist? Păi pentru că l-a lovit un copil sau pentru că i-a luat jucăria. Și atunci, din nou, ia uite, observ, da? Îi atrag atenția, asta e furie, asta e tristețe, asta e rușine, asta e și așa mai departe. Și învață că, în primul rând, emoțiile sunt firești, sunt normale, da? Și învață să se înțeleagă. Da, deci Și el ajută mă întorc să la teze. anxietate, aceste circunstanțe, să spunem, din copilărie, de sunt aceste mame super protectoare și îl învață pe copil că lumea este un loc periculos. Și atunci ce ne mirăm când ajunge ori adolescent, ori ajunge adult, da? În cazul, de exemplu, a agorafobiei, când ies pe stradă sau sunt într-un magazin sau sunt într-un tren, lumea este un loc periculos. Pentru că se accesează, cum ziceam, vulnerabilitatea de fond, condiția biologică și mediul în care eu am crescut. Sigur că nu toată lumea va dezvolta tulburări de anxietate. Sunt unele persoane care trec prin niște adversități fantastice și nu vor face niciodată atacuri de panică sau depresie. Dar asta este structura lor, este foarte puternică. Care ar mai fi circumstanțele din copilărie? De exemplu, sunt părinți care sunt extrem de critici, care cer foarte mult de la copiii lor, excesiv, deci au un academic, de exemplu. Am avut foarte multe cazuri, din păcate, în cabinet copii cu atacuri de panică, în clasele 5, 8, 9, 12, pentru că se punea o presiune extraordinar de mare pentru a fi copilul de 10. Sau trebuie să dea la medicină, că trebuie. Așa aici, o parte din părinți erau părinți care încercau să se realizeze prin copiii lor. De obicei, descopeream o mamă care este asistentă medicală și ar fi dorit să fie medic, dar nu. Sau am avut la un moment dat un caz a unui băiat sportiv de performanță. Tata a apelat în primă fază la mine că
are nevoie copilul, mă rog, eu cum fac și sport și mă ocup și de sportivii de performanță, deci a apelat la mine. După ce vine copilul, bineînțeles că descoper că are un tată extrem de critic, care efectiv, să zicem, renunțase la, nu știu, a trăi cu nevasta lui, adică la ideea de cuplu, se mutase cu copilul într-o țară străină, pentru că, zicea tata, eu trebuie să-i ofer toate șansele. Eu fac tot ca acest copil să reușească, pentru că eu n-am reușit, pentru că pe mine nu m-a susținut nimeni. Avea niște așteptări nerealiste, da? Adică copilul nici nu avea 14 ani și vorbeam de diete exagerate, de antrenamente pe care el singur, deci trecea peste antrenor, nu era suficient ce dădea antrenorul, trebuia să-i dea și el. Adică copilul trebuia disciplinat. Deci era cu anxietate de performanță, bineînțeles. Pentru că ce era în spate, păi mi-e frică să nu-l dezamăgesc pe tata, a investit atât de mult în mine, da? Și nu vreau să fie o dezamăgire. Și copilul era cu anxietate de performanță. Da, Unde mai avem mai apar, 10... să Mă auzi? zicem... Mă auzi? Da? Da, Foarte slab. mai avem 10 minute din întâlnire. Ok. Uh, Haideți să testăm un pic microfonul, să văd ce se întâmplă de nu mă auzi. Acum, cum auzi? E mai bine acum? Un pic mai bine, da. E un pic mai bine acum? Ok. Haideți Da. să vedem pe ultima sută, că mai avem 10 minute din întâlnire. Ai spus că ai vrea să mai vorbim, de exemplu, despre copilul interior și cum lucrezi tu în cabinet cu ideea de copil interior. Păi, copilul interior, practic, pleacă exact de aici, despre ce discutam din relația cu părintele. Să zicem că, de exemplu, nu știu, se prezintă la cabinet o persoană, da, adult, și are atacuri de panică sau se raportează într-un anume fel la șeful lui, nu? Și vine și zice, păi, mi-e frică de șeful. Păi, ți-a făcut ceva? Zici, păi nu, dar mi-e frică, pur și simplu. Ceva din ceea ce face șeful, din grimasă, miros, vorbă, voce, postură, poate îmbrăcăminte, îi activează ceva din copilul din el. Și atunci tu, ca persoană, da, când te raportezi la șeful tău, tu nu te raportezi din bărbatul sau femeia de la vârsta de la care te afli tu, ci din copilul din tine. Și dacă, de exemplu, tu, nu știu, să zicem, s-a uitat cumva șeful și zic, și când se uită șeful la tine, ce simți? Păi mi-e frică. Unde? De ce ți-e frică? Da? Să zicem, de ce? Păi de aia și de aia. Unde în trecutul tău și în relație cu cine ai mai avut acea stare, aceeași trăire? Păi știi, în momentul în care, nu știu, aveam 8 ani și tata venea, ori că era alcoolic și ne bătea, ori era foarte sever cu noi. Și atunci, asta spun că nu trebuia să facă neapărat ceva șeful, da? Să o bată. Dar atitudinea șefului îi trezea trauma ei. De unde? De la 8 ani, din relație cu tata. Pentru că, cum ziceți analiza, noi tot timpul dorim să ne împăcăm cu părinții noștri. Și atunci noi tot timpul vom căuta în viața de zi cu zi aceleași cadre care să semene cu trecutul, pentru că noi dorim să ne împăcăm cu părinții noștri. Și sigur că sunt diferite exerciții în care se lucrez cu copilul interior, da? Deci mă aflu într-o situație, ce simt, unde am mai simțit, câți ani aveam, în relație cu cine, și tu trebuie să te interiorizezi, să mergi la acel copil și să-i spui că îl iubești necondiționat sau să îi spui acele lucruri pe care el ar fi dorit să le audă sau să îi se facă în acel moment în viața lui. Și sigur că copilul interior se activează la fiecare din noi. Putem să fim psihoterapeuți, putem să fim psihologi, psihiatri, medici, ce vrei, pentru că ține de partea aceasta de subconștient, da? Care vine automat și când vine din automatism, tu nu ai ce să faci, vine, dar e foarte important în momentul în care a apărut starea respectivă, ce fac cu ea. Și aici sunt diferite tehnici, asta depinde și de structura terapeutului sau
depinde foarte mult de materialul clientului, ce îi se potrivește clientului, pentru că s-ar putea să nu îi se potrivească partea asta de lucru cu copilul interior, dar să îi se potrivească partea de cognitiv-comportamentală și să înțeleagă unde s-au format acele tipare, da? Și să mergi pe restructurare cognitivă, să vezi ce este în mintea ta, pentru că aici, uite, ajungem la monologul interior, cât este de important ceea ce eu îmi spun în mintea mea despre o anumită situație, pentru că ceea ce îmi spun vis-a-vis de situație îmi produce o emoție, iar emoția respectivă îmi produce ceea ce simt în corpul fizic și cum mă comport. Apropo de modelul ăsta din, să zicem, cognitiv-comportamental în tratarea tulburărilor de anxietate, care este foarte important. Dovedit științific, anxietatea se tratează cel mai bine prin aceste tehnici cognitiv-comportamentale. Ok, mai avem 5 minute. Mă auzi acum, e ok? Te aud, e suficient, e bine. Ok. Ce ai vrea să le transmiți celor care ne urmăresc acum, dacă tot mai avem 5 minute din acest episod? Cei care suferă de anxietate, ce ar trebui să facă în situația în care resimt aceste simptome, cum ar trebui să se comporte, ce ar trebui să facă ei, ce pași să urmeze? Păi, în primul rând, să conștientizeze, să fie conștienți că e ceva în neregulă cu ei. Și dacă simt că singur nu pot să facă față, întotdeauna este foarte important să apeleze la medic. Înainte de a trata anxietatea, este foarte important să se elimine hipertiroidismul, hipotiroidismul, să zicem, consum exagerat de medicamente, cafeina, pentru că sunt anumite probleme care pot să determine atacurile de panică, dar sunt foarte puține cazuri, inclusiv o lipsă de calciu sau magneziu. Și după ce reglăm aceste lucruri, nu mai avem nicio problemă. Dar e important să apeleze cel puțin la medicul de familie care să-l îndrume într-o anumită direcție dacă nu știe ce să facă și, bineînțeles, la psiholog și la psihiatru. Ori la care, pentru că dacă medicul psihiatru consideră că nu e nevoie de tratament, îi spune, ai nevoie să te duci la psihoterapie, să înveți să gestionezi ceea ce trăiești tu, da? Și dacă se duce la psiholog și consideră că e nevoie și de tratament medicamentos, cu siguranță că îl va îndruma spre medicul psihiatru. Și din nou studiile spun, combinația dintre psihoterapie și psihiatrie dau rezultatele cele mai bune, iar cei care iau doar tratament psihiatric își rezolvă problema doar 10% dintre ei fără psihoterapie, deci de aceea combinația dintre psihoterapie și psihiatrie este foarte importantă. Pentru că, cum spuneam, în atacurile de panică, de cele mai multe ori, este implicat acest monolog interior, deci modul în care eu mă raportez la situație, îmi produce gândul respectiv, da? Gândurile respective pe care le-am îmi produc ceea ce simt, să zicem frica, iar frica va genera comportamentul meu anxios, depresiv și așa mai departe și stările fiziologice pe care eu le am în corpul fizic, de la palpitații, sufocare, transpirații, pentru că astea sunt simptomele în anxietate, simt că mă sufoc, simt că o să nebunesc, da, mi-e frică că o să mor de o boală. Nu mai pot să stau singur, de exemplu, în agorafobie, mai pot să stau singur în casă, pe stradă, nu mai pot, efectiv mă invalidează total. Astea sunt cazurile severe și aici, de cele mai multe ori, într-adevăr, este nevoie de tratament psihiatric. Ok. Mulțumim că ne-ați urmărit astăzi. Mulțumesc și eu, Cecilia, pentru că ai acceptat invitația. Cu drag, Sunt mulțumesc sigur și că eu. vor fi de folos, le vor fi de folos tuturor sfaturile pe care tu le-ai oferit și revin și eu cu aceeași rugăminte la voi. Dacă simțiți astfel de simptome, adresați-vă întâi unui medic să puteți să eliminați partea aceasta de o posibilă altă afecțiune, iar dacă totul este în regulă la medic și analizele au ieșit bine, mergeți cu încredere și la un psihoterapeut. Mai ales în anxietate se recomandă psihoterapia comportamentală. Bun. O zi bună să ai, Cecilia, o zi bună să aveți și voi, multă sănătate și să ne vedem cu bine la următorul episod. Mulțumesc din Mulțumesc suflet frumos! asemenea. Zi bună, îți doresc mulțumesc!